Da, dar vom avea de plătit top-up-ul pe care acum... Nu, nu. Top-up-ul nu-l vom pierde niciodată. Nu pierde odată cu ieșirea din, din acordul cu Comisia Europeană. Nu se va pierde acel top-up de 10%. Sub nicio formă. Nu, acel top-up va rămâne atâta timp cât noi suntem în acești indicatori. Deci este o falsă temă aceea cu top-up. Surse din Comisia Europeană ne spun că, din potrivă, acel top-up se va pierde din 16 prin septembrie. Surse. O să vedeți din septembrie că nu se va pierde acel top-up. Și România... Vă asumați public că odată ce România va ieși, dacă va ieși din acel acord... Dar nu e vorba să iasă. Noi nu ieșim din acord. Nu, aici... Aici aveți dreptate. Dacă România ar ieși, este un risc să se întâmple ceea ce spuneți dumneavoastră. România nu vrea să iasă. Și noi nu ieșim. Și mare atenție, cu FMI-ul și Comisia Europeană, noi nu ne-am înțeles asupra trei chestiuni. Și aici vorbim de complexul energetic Hunedoara și Oltenia, unde am propus ca într-o lună și jumătate, până în luna aprilie, să venim cu un plan de reorganizare foarte bine făcut de Ministerul Energiei și să-l discutăm. Și nu ne-am înțeles asupra planului de liberalizare a prețului la gaze. Dumnealor au propus până în 2018, noi am spus până în 2021, în anumite etape, astfel încât acea creștere să fie reabsorbită mult mai simplă de aceste reducere taxe, dar și de reducerea prețului petrolului pe piața mondială, tocmai pentru a nu fi resimțită de consumator. Cred că tocmai vă dați o știre. Spuneți că Guvernul României vrea să prelungească acordul pe care îl are până în luna septembrie, să-l prelungească așadar, să facă un nou acord cu FMI și Comisia Europeană. Dar a spus și premierul că noi nu mai vrem acest tip de acord. Dar noi nu avem niciun fel de problemă să intrăm, să continuăm, să fim într-un parteneriat, într-un alt tip de acord, mult mai flexibil, în care să existe mai puține condiționalități, dar să existe o astfel de centură de... Acea linie, să spunem, pusă la dispoziție. Care este, să spunem, valabilă doar pentru situații de risc major, care nu s-au întâmplat în ultimii ani, nu am apelat, nu este nevoie. Astăzi România nu este în situația de a avea nevoie de bani. Astăzi România este în altă situație, de a avea are nevoie de spațiu fiscal și are nevoie de un master plan care să fie aplicat, care să intre în aplicare și de fonduri europene care să fie atrase și să dispară blocajele de la nivel instituțional.